Să-i dăm bătaie, băieți! Ne vedem cu Dr. Doyle la magazin exact într-o oră. Oh, da, mulțumesc, Tarzan. Și sper să ajungem în satul Waziri până seara, pentru că Dr. Doyle și cu mine să începem studiul la prima oră dimineața. Oh, foarte bine. Poți să o iei tu pe aia. Nu, draga mea, nu, o iau eu. Tati, ești sigur? Spatele tău? Oh, mi-e bine. Nu-s chiar așa bătrân să nu pot ridica o amărâtă de cutie. Gata, nu vă grăbiți să-l aruncați pe bătrânul profesor la cutia cu vechituri. Tare ca un cal. Știți, mă simt ca și cum l-aș cunoaște pe Dr. Doyle foarte bine. Îi citesc lucrările și corespondez cu el de ani de zile. Aha! Dr. Doyle, bun venit în Africa! Scuze, tataie, nu sunt Doyle și sunt foarte sigur că nu sunt doctor. Nu ești? Dar atunci cine-i? Profesor Arhimede Q. Porter, presupun. Ce zici de asta? Eu ea? Mi se pare că visez. Niciodată să nu-ți pierzi speranța. Vei ști să înțelegi dragostea, să crezi în ea și calea ta, și calea-ți vei afla. Vei ști să înțelegi. Dr. Doyle, bun venit în Africa! Vă rog, dați-mi voie! Oh, ați pățit ceva? Oh, Doamne! Acum, relaxați-vă, profesore. Te rog, spune-mi, Arhimede! No! Bun ca nou! Sunteți minunată, Dr. Doyle! Oh, nu, te rog. Spune-mi, Robin. Profesorul pare nerăbdător să înceapă studiul. Da, se vede. Profesorul și Dr. Doyle stau într-un copac și bezele își fac. Oh, nu că-i drăguț. Dragostea e în aer. Mai degrabă țânțari. E vesel, tati. Nu l-am mai văzut așa de când trăia mama. Știi, tot timpul cât am corespondat, nu mi-am imaginat niciodată că ești, dar vreau să zic că tu ești. Femeie? Sper că nu te-am dezamăgit prea rău. Ah, prostii! Păi îmi doresc ca mai mulți colegi de-ai mei din ramura științifică să fie femei. Aș vrea să fie toți. De fapt, uneori îmi doresc să fi fost femeie. Oh, Arhi, ești o figură? Eu te voi ajuta de-a lungul studiului, nu, profesore? Sigur, Tantor, ca de obicei vei fi cu mine în orice moment. Priviți! Prieteni, bun venit! Chiwazi, Bazuli, mă bucur de revedere. Chiwazi, ea este Dr. Doyle, savantul despre care v-am zis. Sper ca timpul petrecut cu noi să vă folosească. Cu siguranță. Abia aștept să învăț totul despre oamenii voștri. Mâine vă puteți începe studiul, dar acum petrecem! Hei, Tarzan, poți să-mi dai urechea un pic? Ți-o pot da, dar să-mi spui întâi de ce. Nu, vroiam să spun ceva, băiete. Oh, desigur. Păi e Robin, sau Dr. Doyle, de fapt.
vezi, nu prea știu cum să abordez problema. Vezi, treaba este că eu... O cam place? Da, aș zice că rezumă foarte bine situația. Acum, problema este că nu sunt foarte sigur dacă... Da, vreau să zic de nu știu cum. Invit-o la o plimbare prin junglă. Nu sunt sigur că e atât de simplu. Nu crezi că sunt prea bătrânel? Pentru o plimbare prin junglă? Nu, pentru ea! Ce-ar putea găsi la un bătrân aiurit ca mine? Păi, nu știu ce e un aiurit, dar sunt sigur că ești unul pe cinste. Da, mă tem că e adevărat. Profesore, bătrânii oazirii sunt în vârstă, dar sunt respectați pentru că anii le-au adus experiență și înțelepciune. Da, cred că ai dreptate. Oh, mersi, Tarzan. Hei! Haideți cu toții să dansăm! Doamnelor, vă rog! Oh, mă scuzați. Pardon. Era piciorul tău. Scuze. Oh, Dr. Doyle. Foarte înviorător, nu-i așa? Oh, e chiar minunat, Arhi! Abia aștept să începem interviurile mâine. Robin, aș vrea mult să te rog ceva. Vreau să zic, să te întreb ceva. Arhi, ai pățit ceva? Nu, vă rog, continuați. Deci acum, ce intenționai ai tu să mă întrebi? Nimic, absolut nimic. Încă o dată? Sunt de acord dacă vrei, amice. Așadar, ne-am gândit să începem studiul cu voi, bătrânii tribului Waziri. Tu, hai, te rog, spune-ți numele. Eu sunt Usula, șef de la sfatul bătrânilor. Și câți ani ai, dacă nu te superi? Usula are 700 ani. Bine, și ce... scuză-mă, cât ai zis că ai? 700. 732 de ani. Cred că n-am greșit. Și tu, ești la fel de bătrân? Nu, domnule, eu sunt Kobe. Kobe are doar 548 de ani. În vara asta. Trebuie să fie o explicație pentru longevitatea asta uimitoare. Le-am studiat dieta, anatomia... Dar ce zici de diferențele de calendar? Am verificat. Wazirii folosesc alt calendar care e chiar mai corect decât al nostru. Care o fi explicația? Da, eu mă culc. Continuăm cu forțe proaspete mâine. Noapte bună, Arhi. Da, noapte bună, doctore. Am studiat fiecare aspect al stilului de viață Wazirii. Ar putea fi ceva ereditar sau... I-ai întrebat și de fântână? Pardon? Fântână ai spus? Sus în munți e un izvor fierbinte. Când un waziri face 50 de ani, pleacă într-o călătorie sacră la izvor și bea din el. Întinerește mintea, trupul și spiritul. Spui că această fântână îi face pe cei ce beau din ea din nou tineri? Întreaga călătorie întărește puterea fizică și spirituală. Cred că mineralele din apa aia au puteri regenerative uimitoare. Pornim imediat în expediție acolo sus. E foarte periculos să mergi la fântână în perioada asta din cauza zăpezii. La primăvară te voi duce eu acolo. Primăvară? Dar vreau să merg acum. Tati, fântâna poate să aștepte. Arhi, trebuie să te odihnești un pic. Nu mai ești tânăr ca pe vremuri. Parcă n-aș ști. Hei, Dr. Doyle, în lumina recentei descoperiri, ce zici să-ți prelungești vizita până la primăvară? Mi-ar plăcea mult, Arhi. Dar după ce plec de aici, sunt ocupată în Amazon tot anul. Mă tem că va fi acum ori niciodată. Da, acum ori niciodată.
Și unde crezi tu că pleci acum? Păi nicăieri, doar o mică expediție matinală de cercetare. Chiar așa? Și plecai fără mine, asistentul tău de încredere? Nu prea cred că... Oh, haide, cu mine în orice moment. Nu așa ai promis? Hei? Foarte bine. Jane, nu știi unde-i tatăl tău? Nu, am crezut că e cu tine. Nici urmă de el. E ciudat, nu-i văd bagajul. Hei, băieți, l-ați văzut pe Tantor? Și Tantor lipsește? Și? Cine mai? Oh, Doamne sfinte, fântâna Wazirii, tati s-a dus acolo. Fântână? Ce fântână? Trebuie să-l oprim din drum. Oh, tati, ce-ai făcut? Deja simt cum îmi pocnesc urechile. Nu vreau să mă plâng de nimic, dar cât de mai sus trebuie să urcăm, sinusurile încep să-mi ia... Bine, cercetarea s-a terminat. Nu neapărat. Traversăm podul de gheață. Cred că glumești, așa-i? Nici o grijă, Tantor. Dacă mi-amintesc bine lucrarea pe care am publicat-o despre distribuția greutății, o să reușim. Eu am multă greutate de distribuit. Profesore, repede! Ținte, băiete! E o problemă de echilibru și contraechilibru pe o axă de rotație. Simplu, desigur. Gata. Să continuăm, da? Pământ alb. E zăpadă, frate. Ploaie înghețată, mai exact. Hei, zăpadă e mișto! Tarzan, ar trebui să pui asta pe tine. Nici vorbă! Tarzan al meu e natural pe orice vreme! Zăpadă sau nu? Am dreptate? Ai. Dar tu ce zici, Bazuli? Dacă tu poți, pot și eu. Trebuie să mergem în direcția aia să găsim un loc de tabără. Votez pentru un foc de tabără. Un cântecel, poate câteva prăjiturele. Bine, acum nu vreți niște haine călduroase? Ua, nu și Tarzan! Îi place un pic de răcoare în aer. Am dreptate sau am dreptate? Ai, n-am nimic. Nici eu n-am nimic. Serios, voi doi sunteți mai răi ca niște copii. Uitați! O furtună. O să poposim aici la noapte. Continuăm dimineața. Oh, Jane, știu că tatăl tău e un savant devotat, dar de ce ar face așa o prostie? Mă tem că nu o face pentru știință, Dr. Doyle, ci pentru tine. Pentru mine? Dar de ce? Pentru că n-ar fi vrut un bătrân aiurit ca mine, Tantor. Dacă aș putea bea din fântână, să întineresc un pic. Bine, să vedem. Simptomele hipotermiei. Frisoane și târzieri? Este. Amețeli și oboseală? Este. Limba între dinți? Este. Să ne adăpostim până ce nu se întunecă. Trebuie să ajungem în partea din nord. E singura șansă. Nord? În ce parte e nordul?
Hai, ajută-mă un pic! Dacă mi-amintesc cursul de inginerie magnetică de la Cambridge, ar trebui să pot magnetiza o piesă de metal. E o chestie simplă de magnetizare prin frecare. Tator, fii bun și topește niște zăpadă. Oh, foarte rece! Hai că merge! Mol! Ha, ha, ha! Pornim mâine dimineață! Tanto? Unde a dispărut? Tanto? Aici erai? Bună, profesore! Scuze-mă pentru întârziere. Îmi încălzesc puțin spatele după aventura de ieri, știi tu? Fântâna! Ha, ha, ha! Oh, ce minune! Ai găsit-o! Ha, ha, ha! Oh, da! Habar n-am cum. Oh, da! Simt cum înviorează! Tati! Profesore! Arhi, o slavă Domnului că ești bine. Oh, mai bine ca niciodată, doctore! Sunt chiar tânăr! Uite-te! Vezi? Totul e nemaipomenit! Eu... Zăpada nu-i chiar așa mișto cum ziceam. Leagă-i pe toți împreună! Repede! Tarzan, uite! Stai așa, Tarzan? Oh, Doamne! Ciudat, fântâna nu mi-a vindecat deloc durerea de spate. Oh, vai, nu mi-am dat seama. Arhi, se pare că am făcut o mare greșeală în comunicarea cu bătrânii Waziri. Ce vrei să spui? Vedeți, în tradiția Waziri, un singur nume trece de la o generație la alta. Deci, când Ursula și Kobe au zis că sunt bătrâni, Se refereau la întregul arbore al familiei, fiecare generație. Asta înseamnă că fântâna... E doar apă chioară. Îmi pare rău, Arhi. Oh, ce-am făcut? V-am închis aici? Oh, sunt un aiurit inutil. Cum îți spunea tatăl meu, puterea fântânii vine din călătoria în sine. Și tu ai reușit. Sigur, profesore, nu uita ce ai reușit. Ia zi, cine ne-a scăpat de pe podul de gheață? Păi eu. Și cine ne-a condus prin furtună, salvându-ne de hipotermie și poate de o răceală grea la cap? Eu. Și cine, prin deducție științifică, e cel mai calificat să ne scot afară de aici? Eu sunt. Poate că n-ar trebui să încercăm să ieșim. Poate că trebuie să mergem mai adânc. Haideți pe aici. Natura poroasă acestui munte mi-a dat o idee. Sper să-mi amintesc bine sesiunea de vară în geologia vulcanică. Fundătura. Asta e doar o expresie, nu? Nu vrei să spui că... Nu te teme, Tantor, asta este exact ceea ce căutam eu. Sărată. Da, nu știu dacă gustul e foarte important acum. Fiți gata, copii, și nu uitați să trageți aer în piept. Va trebui să sărim. Vrei să spui sărim aici jos? Muntele ăsta are multe gheizele și izvoare fierbinți. Cred că de aici izvorăsc toate.
Am reușit! Hei, n-a fost așa rău! Mai mergem o dată! Ne-ai salvat, tati! Nu-i rău pentru a iurit, bătrâne, eh? Puneți-vă asta pe voi, o să răciți îngrozitor! Nu și Tarzan al meu! El... O să le ia, mulțumesc. Lasă-mi și mie. Apoi am ieșit ca din pușcă din munte. Uș! Arhi, dacă nu sunt prea îndrăzneață, îmi faci onoarea de a mă însoți într-o plimbare prin junglă? Eu? Și eu, ca să zic așa, sau mai bine... Robin, onoarea e de partea mea. Hei, bun profesorul Amor! Îți vine să crezi? Ăștia doi chiar au crezut că ai 700 de ani. Ridicol. Fac abia 197 luna viitoare. Ai urit, bătrân. Let's join TJ and the gang next as they take a break in recess on Disney Cinemagic.